Bine ați venit la Pick a Card, alege o carte. Ei bine, astăzi avem 3, dar le vom face mai mici, subtile, pentru a nu sta prea mult online. Alegeți fiecare dintre voi pachetul vostru și începem cu primul pachet, care este acesta. Și să vedem aici ce avem pentru voi. Ce vrea să ne spună subtil sau care sunt energiile voastre. Ce avem aici pentru voi? Care sunt energiile curente și ce aveți de la divinitate? Ok, împărăteasa. Șanse de a obține succes, avansezi în afaceri. Iar aici avem și un 5 de spade. Vedeți voi, 5-ul acesta de spade pot fi chiar și niște examene pe care le aveți, examene competitive. Deci, vom vedea acum despre ce este vorba. Este același semn, deci împărăteasa de fapt vă ajută. Dar am senzația că uneori mintea poate se rătăcește în altă parte și de aceea gândurile voastre nu sunt acolo unde ar trebui. 5 de spade. Spade are de-a face cu scriere, comunicare, examene. Gândește pozitiv, cu alte cuvinte. Vedeți ce faceți aici? Vă este teamă, pur și simplu vă este teamă, dar cu siguranță aveți mari șanse să luați examenele respective. Iar aici aveți un 3 de bute, vă faceți un plan de acțiune, cu alte cuvinte. Ia să vedem ce avem aici cu împărăteasa. Profituri, da, profituri poate din comisioane sau poate investiți în ceva, plănuiți să investiți în ceva, prințesa de cupe și 6 de spade. O relocare, un tranzit, ceva care se vindecă poate. Dar eu aș spune aici să evitați să faceți orice promisiune în relații amoroase. Iar cei care studiați în străinătate, fiți atenți, pentru că e un fel de prea mare deschidere față de ceilalți care sunteți în jurul vostru și vedeți, măștile acestea arată ceva. Eremitul. Studiați, cercetați tot ce trebuie să știți, mai ales dacă este vorba de o anumită persoană. Încercați să administrați totul, pentru că aici e posibil să plănuiți într-adevăr o investiție într-o proprietate, iar prințesa de cupe, ca de obicei, aduce o asociere cu designul de modă, media, ceva creativ, frumos. Cavalerul de monede, drumul pe care voi le faceți inutile, adică lăsați la o parte ce este inutil în viața voastră. Asul de cupe. Atenția voastră să fie pusă, de fapt, pe succes, pe o șansă de a obține succes. Posibil să investiți în ceva cu mult înainte, acum vine succesul, de fapt. Aici încearcă să avansezi în afaceri pentru a fi activ. Iar aici avem 7 de spade. Ce vrea să-mi spună acest 7 de spade? Prințul de săbii, spânzuratul, moartea, 5 de monede, o cheltuială. Deci, mare atenție să nu fiți furați dacă sunteți în străinătate și aș spune că promisiunile pe care le faceți este bine să le faceți după jumătatea lunii, să zicem. Acum, la începutul acesta și în momentul în care voi face, vizionați, lăsați lucrurile de la sine să meargă.
Deci gândește corect ce trebuie să faci și după aceea te apuci de ceva, pentru că aici îmi spune prințul acesta de săbi este o informație care de fapt te duce în eroare și pentru a pierde bani. Sau ar trebui să închizi ceva. Ceva care, da, cu siguranță va trebui să îți păzești proprietățile. Deci fiți atenți ce am făcut eu aici. Am vrut ca să iau cărțile și în momentul în care am luat cărțile s-a deplasat un cristal și cărțile care au ieșit de aici au căzut. Sunt 7 de bâte, justiția, 9 de cupe și roata. Deci, pentru a-ți realiza visele tale se face într-un fel un echilibru, să zicem, dacă tu lupți pentru ele. 7 ăsta de bâte are o energie a lui Marte, luptătorul din tine. Deci trebuie să fii activ pentru a reuși. Și atunci roata se învârte în favoarea ta. Aici sunt profituri mari, pentru că aveți de-a face și cu 9 de cupe. Vom avea o singură carte aici și cu siguranță studiați. Studiați dacă aveți o specializare, ceva care vă aduce pe o poziție mai bună. Faceți, pentru că aici sunteți protejați. Iar cei care într-adevăr aveți de-a face cu vânzările ce țin vânzări, comercializare, ceva frumos care vă face mare plăcere să o faceți, aveți un mare noroc. Ce avem aici pentru voi? Dar un vis devine realitate, deci ai încredere în tine, este sfârșitul unei situații dificile, se pune punct, crede în tine, nu mai fi pesimist, pentru că totul se va realiza. Și vine exact pe acolo de unde nu te aștepți. Mergem mai departe cu cel de-al doilea pachet. Ce avem aici pentru voi? Ia să vedem ce avem. Și foarte interesant că începeți de la minutul 7 și secunda 7. Ceva trebuie să auziți voi sau s-a terminat celălalt. Da, trebuia să ajute ceva aici. Deci, începem cu magicianul, carul, 7 de spade, Marea Preotasă. Este un secret aici și carul întotdeauna ne spune ceva de Egipt, o cultură sau ceva care este ascuns, este cartea racului și vedeți, fiți atenți la niște proprietăți ancestrale, adică ceva care moșteniți, pentru că cineva vi le ascunde și vor beneficiile respective. Dar printr-o minune voi aflați acel secret prin altcineva. 10 de spade, regina de cupe, spânzuratul. Aici este foarte ocupat și e posibil ca voi să fiți nevoiți să puneți mai multă muncă în viața voastră de cuplu. Dar, în același timp, e posibil să aveți niște discuții care, de fapt, nu și-au locul cu aceste 10 de spade. Ceea ce pot să văd aici este că persoanele apropiate te pot înșela. Fie că sunt membri de familie, fie că sunt din familia celuilalt, e același lucru. Deci, mare atenție la acest lucru. Regina de monede, 4 de cupe. Loiali responsabilităților pe care le aveți în familie, foarte ocupați. Am senzația că veți avea relații noi, dar ceva vă supără în interior, deci în sufletul vostru. Ce avem aici pentru voi? Și o ascundeți foarte bine. Împăratul. Fii liderul din tine. Fii liderul din tine și încearcă să vezi totul în ansamblu, nu merge în detaliu. Iar aici avem un 5 de spade. Deci se repetă iarăși 5-ul acesta de spade. 7 de cupe, o iluzie, împărăteasa. 3 de spade, judecata. Deci încă o dată se pune ceva pe masă. Ceva care de fapt este ascuns. Poate că
este într-adevăr vorba despre o afacere sau ceva care poate sunteți înclinați să mergeți pe o cale greșită, dar asta din cauza celor din viața voastră. Pentru unii dintre voi, cei care locuiți singuri, să știți că vine ceva extraordinar de bun în viața voastră cu împărăteasa, pentru că aveți și împăratul și se face perechea. Asta înseamnă că veți întâlni persoana pe care ați așteptat-o. În plus, oameni importanți vă vor susține. Iar pentru unii dintre voi, carul vă oferă, de fapt, călătorii în exterior sau, în general, călătorii de afaceri. Haideți să vedem 7 acestea de spade ce vrea să ne spună. Judecata, pajul de spade, e un fel, știți cum este proverbul acela, a venit o păsărică și mi-a spus ceva, un secret, dar de fapt voi aflați imediat acest lucru pentru că sunteți întrebați poate de niște oficiali. 9 de săbii, 8 de cupe, vreți să plecați dintr-o situație care nu vă mai dă absolut nimic. 8 de monede, găsiți o soluție prin a cerceta ceva, prin a căuta o soluție, nu pur și simplu să așteptați pentru că nu vine nimic plouând. Iar aici, scuzați expresia, când plouă, nu-ți pică direct în mână sau în gură. Asta vreau să spun. Deci caută o soluție pentru că vei găsi soluția respectivă să ieși dintr-o situație care nu îți place. Este ca și cum ai avea inamici în jurul tău, dar tu nu vrei să înțelegi pentru că ai impresia că toată lumea se poate schimba. Nu se schimbă nimeni. Regina de săbii. Asta îți spune să faci. Să tai ce nu mai este bun pentru tine. Și pentru unii dintre voi poate chiar veți avea o indignare din partea celor din jurul vostru. Pentru că nu vă așteptați. Ce ar trebui să faceți? 4 de bâte, poate fi o călătorie în exterior, poate fi ceva care va aduce succes, niște rezultate pozitive din munca voastră. Turnul, împăratul și împărăteasa. Se repetă împărăteasa și împăratul. Deci, cu siguranță, marea surpriză la voi, apare cineva în viața voastră care vă susține. Cred că această situație am avut-o, sau acest tip de etalare, până acum eu n-am avut așa ceva, deci mi se repetă cărțile pentru a vă arăta. Este una la nu știu câte milioane pentru ați arăta în consecință că se schimbă ceva drastic în viața voastră spre bine. Dar asta înseamnă să ieșiți afară din casă, asta înseamnă că acel ceva care v-ați propus, cei care nu sunteți căsătoriți cu siguranță veți avea marea surpriză să întâlniți pe cineva, cei care sunteți căsătoriți veți avea marea surpriză să aveți un succes extraordinar, să vă susțineți familia și copiii. Este poate chiar o călătorie și aș spune că nu imediat, acum 2 puncte, pot fi 2 săptămâni, 2 luni, o călătorie care vă ajută să obțineți un succes extraordinar. Poate pentru unii dintre voi acea călătorie este chiar numai online, dar cu siguranță este o mare schimbare în viața voastră. Aveți încredere în voi pentru că aveți o energie extraordinar de bună. Vă impuneți. Și de 2 ori împărăteasa. Este ca și cum ați scoate beneficii monetare din 2 joburi sau 2 afaceri. Pace. Lasă trecutul acolo unde trebuie să fie, pentru că ți se oferă un viitor extraordinar de frumos.
Iar aici aveți 8 de Rafael. Este ceva mai bun acolo afară pentru tine. Și ce este de fapt ceea ce îți dorești tu. Roagă-te și vei avea o mare surpriză. Mergem la cel de-al 3-lea pachet. Am ajuns și la cel de-al 3-lea pachet. Să vedem ce avem aici pentru voi. Cei care ați ales numărul 3. Numărul 3 este Jupiter. Ia să vedem dacă vă extindeți. Sau depinde. Pentru fiecare în parte ce doriți. Oh. Deci prima carte care vrea să pice este 3 de spade. Aici nu vei primi niciun sprijin din partea colegilor. Asul de săbii, pentru că spui adevărul. E normal, când iese adevărul la suprafață, nimeni nu te vrea. Se încheie un capitol din viața ta și aici este roata. Deci, poate că în perioada asta, în momentul în care vizionezi, sau în prima săptămână a lunii acum, poate nu este tocmai ce-ți dorești, dar până spre sfârșit, să știți că nu numai veți excela, aș vedea de fapt aici lumea și roata, de fapt va aduce un foc de artificii. De ce? Pentru că lumea este conectată cu Saturn. Este carte saturniană, karma. Și în momentul în care lucrezi, faci totul în numele adevărului, ești susținut. Iar aici este un nou început în viața ta. Roata se învârte acum în favoarea ta. Lumea, guvernată de Saturn, guvernează casa 11. Înseamnă că vin bani din străinătate sau bani prin oameni suspuși. Aici există un progres foarte bun. Plus, asul de săbii are de-a face cu educația. Sau vei cuceri oamenii cu priceperea ta în vorbire. Dar aici este o mare oportunitate spre sfârșitul acestei perioade. Poate fi o lună, poate fi mai mult. Să vedem acest 3 de spade ce vrea să ne spună mai departe. Pajul de spade. Bineînțeles că nu sunteți iubiți în momentul în care voi spuneți un adevăr. Pajul de monede. Ceva la care doriți să lucrați mai mult. Și felul de a vă spune nu mai lucra pe ceva inutil. 3 de monede. Este lucrul în echipă. Aici este influența, curajul care crește la locul de muncă. Cei care sunteți interesați, bineînțeles. 2 de cupe. Steaua, oportunitate care vi se oferă. Poate de a lucra cu cineva, împreună cu cineva. Sau poate câștigați dintr-o asociere. Dar am senzația că acest as va aduce de fapt în față ceva ce n-ați știut. Nouă de cupe. Dorința împlinită. Vreau să văd de fapt acest 3 de spade. 3 de spade. Ce este această dezamăgire? Clarificarea dezamăgirii, după care o vom face cu cărțile mai mici. Ce avem aici? Regele de cupe. Soarele. O dezamăgire din partea unui rege de cupe. Aici este un fel de fals, furat, mințit.
cineva care te minte, cineva care face pe omul bun, dar are două fețe. Soarele, dar întotdeauna iese la realitate, în realitate iese ceva bun și soarele vă protejează. 10 de bâte, veți munci foarte mult, se termină ceva greu. Regele de bâte, cineva care vă susține întru totul cu această energie, vă promite să câștigați. Aici sunt șanse mari de profit, chiar dacă munciți foarte mult. Cei care poate aveți de-a face cu acțiuni, pe piața de acțiuni, pentru că bâtele au de-a face cu ceva care este online. Dar dacă nu aveți de-a face cu așa ceva, să știți că influența pe care o aveți la locul de muncă, cu cei din jurul vostru, va aduce un plus financiar și o dorință împlinită. Haideți să vedem ce vrea să ne spună aici mai departe. Cine este acest rege de cupe? Posibil să fie cineva în care aveți încredere. 8 de cupe. Cavalerul de săbii. Deci veți face mișcarea rapidă, veți pleca din această dezamăgire și veți încerca să închideți acel capitol și veți fi foarte direcți. De-aia, posibil, comportamentul acela să nu fie plăcut în fața celorlalți. Aici îți spune din start să fii bun cu prietenii tăi și să nu-i înșeli. Se repetă roata. Un nou început. Se repetă roata. Moartea. Moartea este, de fapt, ceva care se închide acum. Fie este o perioadă nefastă, fie este ceva subit care trebuie să se închidă, care până acum voi nu ați închis și acum a venit momentul să spună trebuie să se închidă. E ca și cum ți se închide ceva, o ușă care se închide, ceva, un capitol care trebuie să se închidă. Moartea. 8 de spade, pajul de cupe, cavalerul de bâte, cineva care parcă nu este corect în ceea ce face, lumea, și e posibil să fie din exterior. Din nou avem lumea aici. Deci avem de 2 ori lumea și avem de 2 ori roata. Ceva se întoarce aici. Este o susținere care trebuie să ajungă până la o limită, deci să nu meargă mai mult de atât. Ceva trebuie să încheiați aici. Turnul, Marea Preotasă, succesul pe care îl aveți. Deci înainte de a cumpăra ceva, înainte de a face o investiție în ceva, este bine să aflați mult mai multe lucruri, pentru că turnul acela vine să vă trezească pur și simplu. Iar dacă este vorba de studii, mergeți la studii pentru că ceva aici vă susține extraordinar de bun. Soarele, asul de cupe, iar aici avem regina de cupe. E ceva extraordinar de frumos aici, n-aș putea să spun exact, dar asul acela de cupe poate fi ceva total nou sau oferiți poate chiar voi soluția la un job cuiva, pentru că e ceva care le luminează pur și simplu. Iar aici avem 4 de spade, hierofantul, regina de cupe. Este ceva creativ, ceva la care se pune foarte mult muncă. Online să fiți atenți să nu faceți cumpărături pentru că veți fi dezamăgiți de ceea ce veți cumpăra. Să nu fiți înșelați sau să nu înșelați voi la rândul vostru prietenii, pentru că noul ăsta de cupe trebuie să se împlinească aici. Este o șansă de profit extraordinar aici. Și aveți un curaj extraordinar, pentru că oricine s-ar opune sau ar face ceva,
Voi sunteți aici, vedeți, aveți lumea de 2 ori și roata. Acțiunea pe care voi o faceți în bine revine la voi. Aici nu mai este mersul în cerc, dar chiar vă rog să mergeți să citiți din primul comentariu paginile făcute pentru Rahu și Tara și vă invit pe celălalt canal ce va aduce eclipsa de soare. Nu mergeți direct pe semnele zodiacale, ci mergeți mai întâi la remedii. Urmăriți remediile în față, după care mergeți pe fiecare semn zodiacal. Au încercat să iasă 2! Wow! Magicianul, puteți să manifestați orice. Aici este succesul, începutul succesului. Iar aici, alege din inimă. Este o relație care vine din suflet, din inimă. Aici este puterea dragostei. Cei care sunteți într-o relație, să știți că veți avea o relație extraordinar de frumoasă. Parcă se reînnoiește relația, dați mai mare atenție. Iar cei care nu aveți o relație, vine cineva în viața voastră. Dar alegeți din inimă, pentru că aici puterea iubirii poate vorbi de la capătul lumii. Nu știu de ce a venit această replică, dar este ca o informație. Și oricând vi se întâmplă ceva și doriți să ieșiți din ceva toxic, să o faceți rapid. Pentru că totul se taie de la rădăcină și nu pur și simplu te apuci să faci curățenie din ceva care știi că va crește sau va reveni înapoi. Mai bine, la revedere, vă aștept la eclipsa solară.